Salutare, suntem la un nou interviu aici prin Skype, alături de Sorin Paraschiv, unul dintre foștii jucători ai Steaua București. Salutare, Sorin, și îți mulțumim foarte mult că ne-ai oferit această oportunitate de a discuta cu tine. Da, vă salut, băieți, vă salut, toate cele bune. Sorin, culmea, uite, ne uitam astăzi pe știri și chiar astăzi se împlinesc 14 ani? 14 da. Ani de la... Returul acela ghinionist, să zicem. Da, o performanță unică, în același timp, pentru noi personal, o performanță tristă, ținând cont că am fost la câteva minute de o mare finală, o finală unică pentru România. Ce să zic, nu am putut să mă uit nici în ziua de azi la acel meci. Practic, când vorbesc despre acea dublă, am foarte mari emoții. Am fost la câteva minute de o finală istorică, practic cariera mea și a tuturor colegilor cred că era alta dacă jucam acea finală. Dar până la urmă a trebuit să ne mulțumim și cu ce a fost, cu o semifinală. O semifinală care, nu știu, foarte greu se va mai repeta în România, mai ales în timpurile care sunt în România, le trăim astăzi. E adevărat că parcă e din ce în ce mai greu să vedem o echipă până și în grupele Europa League, ca să nu mai zic de primăvară europeană, adică pare o minune să ajungem în primăvară europeană. Da, da, într-adevăr, la acea vreme... Aveam Rapid, care a mers practic cot la cot cu noi, Dinamo, care era puternică și ea în Europa și era un alt fel de fotbal. În ziua de azi, să atingem primăvara europeană este o performanță uriașă, chiar dacă în ultimul an a reușit CFR să o atingă. Dar mai greu să treci mai departe după primăvara europeană. Noi, practic, la acea vreme ne simțeam puternici, am reușit să trecem încă 3 tururi după primăvara europeană. Nu mai aveam emoții, jucam de la egal la egal cu orice adversar. Dacă mă întrebați ce s-a întâmplat în acea zi de semifinală, pot spune că nu a fost o zi norocoasă pentru noi, pentru că altfel nu-mi explic. Nici unul dintre colegii mei nu își poate explica ce s-a întâmplat în acea zi. Vedem echipe precum Barcelona, se duc la Liverpool, exact. Și iau 5-0. Chiar la exemplu ăsta mă gândeam, chiar la Barcelona cu Liverpool, care... Bate Barcelona 4-0, se duc la Liverpool și iau 5. E chestie de zi, chestie de inspirație. Chiar nu poți să-ți explici ce s-a întâmplat. Eu la acel retur cu Middlesbrough nu am jucat, eu cu Bănel Nicoliță am fost suspendați, am luat cartonaș galben în tur. Eu am zis, dacă era Bănel în teren, eu cred că eram în finală. Nu spun de mine, dar spun de Bănel, pentru că mie mi-a plăcut să fiu modest tot timpul, dar Bănel, dacă era altfel, era mai puternic, era mai de nivelul lor ca fizic, așa, de nivelul englezilor, din punct de vedere fizic. Și Bănel era și a fost tot timpul un jucător care nu a cedat niciodată și să putea lupta de la egal la egal cu englezii. Dar asta a fost, am zis, a fost chestie de zi, ghinionul nostru. Probabil dacă am mai rejucat odată acea semifinală, probabil... Nu s-ar mai întâmpla. Dacă ne aducem aminte și la meciul tur, am avut ocazie, puteam să facem 2-0, 3-0, puteam să închidem semifinala de la București. Petre Marina a avut bară, au mai fost ocazii. Da, a fost o zi tristă pentru Steaua. Și nu numai pentru Steaua, chiar și pentru fotbalul românesc, pentru că, exact cum ziceai și tu, a fost o foarte mare performanță și o finală de competiție europeană ar fi fost ceva foarte, foarte... wow pentru România la momentul respectiv. Nu mai zic, acum, cum ai zice tu, e aproape imposibil. Da, da. Asta a fost. Am avut experiențe frumoase, la Steaua, la am jucat. Mai ales în cupele europene ajunsesem
marea majoritate a jucătorilor să avem 40-50 de meciuri, 60 de meciuri în cupele europene, ceea ce pentru fotbaliștii români e foarte, foarte greu. An de an jucam în Europa și nu numai că jucam, treceam tururi. Mai aveți echipe mari, cu nume? Am reușit victorii importante cu echipe mari. Ne aducem aminte de meciul cu Valencia, care veneau după un an în urmă, veneau după o finală pierdută cu Real Madrid. Au venit la București și au pierdut calificarea cu noi. A fost o perioadă frumoasă, o generație frumoasă. Uite, apropo de asta, Sorin, aș vrea să te întreb, cu ce te ocupi tu acum? Pentru că nu te-am mai văzut așa la diferite emisiuni sau interviuri și chiar suntem curioși să... Da, sunt director sportiv la Academica Clinceni în momentul acesta și mă ocup și de impresariat. Am și mulți jucători la Liga 1, Liga 2, mulți tineri impresariez. Chiar la Bacău, la voi, am vreo 4-5 jucători acolo. Ah, super. La Aerostar sau la... La Aerostar și... La Aerostar am făcut un interviu de la Aerostar. Cum? Am făcut un interviu cu Bogdan Miron de la Aerostar. Da, am înțeles. Și da. Așteptăm la fel să treacă perioada asta ca să ne putem vedea și cu el. Da. Afara mediului ăsta. Da. Sorin, ce spune? Am văzut că ai evoluat și în Ucraina, ai jucat cu Voluți. Cum ți s-a părut nivelul campionatului ucrainian la momentul respectiv vis-a-vis de nivelul campionatului românesc? Pentru că tu, în afară de Steaua, la nivelul altului, ai jucat și pentru Urziceni. Am fost în Italia 2 ani, Serie B. Da. De la Steaua am plecat 2 ani în Italia. La Rimini, parcă, nu? La Rimini, da. Am plecat, am jucat 2 ani acolo. M-am întors la Urziceni un an și încă un an în Ucraina. N-am schimbat așa multe echipe, am fost un norocos, mi-a plăcut continuitatea, dar practic am stat 9 ani la Steaua și mare parte din cariera mea acolo s-a consumat. După ce am plecat de la Steaua, am mai jucat câțiva ani și m-am retras. Și în Italia și în Ucraina mi s-au părut campionate foarte puternice. Nu mai vorbesc de cel de Serie B din Ucraina, un campionat din punct de vedere fizic extraordinar, jucători valoroși. Și foarte ușor să faci pasul din Serie B în Serie A. Eu m-am grăbit puțin când am plecat acolo, am vorbit cu Meme, erau calificați în Champions League direct. M-a atras mirajul ăsta de Champions League de la Urziceni, dar cred că puteam prinde Serie A lejer de acolo, de la Rimini. Cu foștii mei colegi de la Rimini, marea majoritate au prins contracte în Serie A. Eu practic am fost primul, cum... Mi-am reziliat contractul cu ei astăzi, a doua zi am semnat cu Urziceni. A fost așa, puțin mirajul ăsta de Champions League, care nu mi-a părut rău. Practic am jucat iarăși în Champions League și am prins la Urziceni iarăși o echipă fantastică. La Urziceni și un grup foarte, foarte bun. Nimic de ce avea Urziceni în momentul respectiv. Da. Campionatul Ucrainei mi s-a părut puternic și cel al Ucrainei. Jucătorii foarte buni. Bine, acolo nu aveai cum să te bați cu Dinamo Kiev și cu Shakhtyor. Practic te băteai de la locul 3 în jos. Te puteai bate. Am fost la o echipă mică care an de an și erau acolo pentru evitarea retrogradării la mijlocul clasamentului, dar vă dați seama, Ucraina bani mulți la vremea aia. Din punct de vedere salarial a fost foarte, foarte bine. Foarte bine. De-aia am și plecat. Dar nivelul acestor campionate, din punctul tău de vedere, e peste nivelul Ligii 1? Sau a fost? Primele echipe, Dinamo Kiev, Shakhtyor, nu se compară cu Liga 1. Dar se compară cu ce avem noi, CFR și Steaua, Dinamo. În cazul lui Dinamo Kiev am putea face o comparație, că știm că... I-am bătut, i-am prins iarăși, revenind la zile, am prins o zi foarte, foarte, foarte bună. Nu se așteptau nici ei, ne-au luat puțin de sus, nu ne cunoșteau la vremea aia. După aia, în retur, aduceți-vă aminte că au avut 1-0 și abia am egalat 1-1 în Ghencea. Am reușit să scoatem un punct, dar nu există comparații între Dinamo Kiev și
o echipă din România și din punct de vedere financiar și greu să te bați cu ei. Plus de asta mai sunt echipe acolo în Ucraina. Bine, în ultimii ani nu mai știu că s-a întâmplat ce s-a întâmplat și lei cu războiul, în afară de Dinamo Kiev și Shakhtyor, nu prea mai știu ce echipe sunt acolo. Da, au tot, au mai apărut. Da, era Metalist Kharkov, Dnieper. Kharkov, care plăteau foarte, foarte mulți bani, salarii exorbitante la vremea. Iar Mulei va pleca de acolo, nu? Da. A fost un campionat puternic, Uite, Sorin, noi avem anumite, nu știu cum să zic, discuții în comentarii la postările paginii noastre. În ce sens? Sunt foarte multe persoane care sunt suporteri FCSB, după cum știi, sau care sunt suporteri Steaua, CSEA Steaua din Liga 4 și e mereu această, nu știu cum să zic, confuzie. Exact. Uite, aș vrea să știu care e punctul tău de vedere legat de asta, dar să-mi spui sincer, fără să fii subiectiv. Da, sunt confuz, am spus-o tot timpul, nu e prima oară când mi se pune întrebarea asta. Sunt confuz ca orice suporter stelist. Practic s-a împărțit în două. Steaua, nu înțeleg nimic, talpam bine cu niște documente că a câștigat marca, FCSB palmaresul sau invers, nu înțeleg nimic. Ca marea majoritate a suporterilor stelist sunt confuz, de-aia s-a și împărțit această echipă în două. Mi-aș dori odată să termine, să fie doar o singură stea, cea la care eu am evoluat atâția ani. Pentru că, vă spun sincer, nu-mi convine situația asta. Sau de CSA, de FCSB. Eu știu doar că există o singură Steaua pentru mine, cea la care am jucat și am făcut performanțe. Acum că iese, nu știu care, de la CSA, că nu am făcut performanță pentru Steaua, am făcut pentru FCSB sau invers. Nu-mi convin aceste declarații. Practic, ca orice suporter, sunt confuz și aștept odată să se rezolve acest conflict. De ce spun asta? Pentru că în ziua de azi, la fotbalul care sunt și problemele care sunt, să stăm, să mai creăm și asemenea ambiții și orgolii. Pentru ce? Pentru ce? Când suntem în situația de astăzi foarte grea, foarte grea pentru fotbalul românesc. Foarte puțini investitori mai vin la fotbal să bage bani. Domnul Becali, e unul dintre investitorii care bagă bani. Dacă îl avem, de ce să-l gonim în fotbal? Da, asta au fost la vremea respectivă niște orgolii și uitați-vă că și cei de la CSE au intrat în acest joc și acum le este greu să mai dea înapoi. Pentru că și-au făcut și ei proiectul lor, deja s-au cheltuit foarte mulți bani și pe acolo și este foarte greu. Sunt tare curios să văd când vor ajunge ambele echipe, când vor fi în Liga 1, ce se va întâmpla. Bine, e destul de greu să se întâmple asta, dar e posibil cumva. Eu nu pot să spun că sunt de o parte sau de alta a vreunui club. Da. Îi pot jigni și pe cei de la CSEA și pe cei de la FCSB, dar vreau să fie o singură echipă. Singură echipă. Vreau să fie o singură echipă. Da, și cum este normal să fie această echipă, mi-aș dori să fie echipa domnului Becali. Pentru că asta a fost echipa dânsului în ultimii ani. Și echipa la care chiar tu ai jucat și ai făcut acele mari performanțe de care nu mai vorbeam. Nu, am jucat și pentru cei de la CSEA, pentru armată. Sunt de 99 acolo, 2000 am jucat campionatul, da. 2001. Practic am jucat și pentru ceilalți. Dar asta mi-aș dori, să existe o singură stea, nu știu cum să pună la masă să ajungă la un acord. Da? Practic nu mă interesează cum cine să ajungă la un acord și să fie în continuare domnul Becali să ne investească. Pentru că cât mai poate și cât mai are pasiunea asta pentru fotbal, trebuie să avem grijă de el. Trebuie să avem grijă, că sunt rari investitori în fotbalul românesc, foarte rari și vor fi din ce în ce mai rari. Sorin, în ultimul timp la știrile din sport vedem că se vorbește foarte mult despre salvarea lui Dinamo. De curând a apărut și o știre în care se preciza faptul că Peluza Nord
a luat inițiativa de a ajuta clubul din Ștefan cel Mare. Care este părerea ta vis-a-vis de rivalitatea aceasta din afara terenului și cum crezi că ar trebui să privim cu toții această rivalitate în afara terenului? Da, sunt de acord. Dacă suporterii s-au unit să salveze Dinamo, sunt de acord. S-au mai întâmplat asemenea lucruri și în Germania, când, nu știu, ori Bayern München a salvat după Dortmund sau invers, ceva de genul, da? Sunt de acord, da? Dacă ei s-au unit să facă treaba asta, am văzut că și fost jucători ai Stelei, Nicușor Stancu, și probabil vor fi mai mulți pe viitor, sau poate mulți dintre ei vor să rămână în anonimat. Trebuie salvat, da, să fie în cantii, retrogradat, pentru asta ar fi să dispară și faliment, pentru că dacă era în faliment, ea de la Liga. Greu și va mai ura iarăși. E adevărat. Venind pe lucrurile și după această criză de coronavirus, după această boală de coronavirus, eu cred că la nivel economic va fi foarte, foarte greu să se mai bage bani în fotbal. În toate domeniile, dar exact, fotbal, sportul în general, cred că va fi foarte afectat. Da, foarte afectat. Foarte afectat. Dar, Sorin, tu acum unde stai? În București, în Alexandria? În București, că lucrezi la Clincenci, bănuiesc că ți-e mai aproape. Da, sunt foarte aproape de stadion, fac 5 minute. De care stadion? Da, e totul ok. De care stadion ești mai aproape, Sorin? 5 minute de Clincenci, 5 minute de Ghencea. Dacă am copilărit aici în cartierul Ghencea, casa mi-a făcut-o tot în Ghencea. Și nu numai eu, marea majoritate suntem în Ghencea. Rădoi are casa aici, Oprița, Bănel, stă gardengar cu mine. Suntem toți. Dica a avut casă aici, Neaga. Chiar toți ne-am făcut casă, vă dați seama că... Cașca de la club. Da, am fost o așa echipă încât ne-am făcut și casele unii lângă alții. Da? De-aia am și reușit. E un aspect foarte important să vă în viața personală. Fără unitatea grupului nu poți să reușești în fotbal, fără unitatea grupului. Da, eu am zis-o și FCSB-ul în momentul acesta, o echipă bună, dar sunt jucători tineri, fără experiență. Noi la vârsta de 25-26 de ani am început și noi atunci să prindem coajă, să prindem meciuri internaționale, să jucăm meci de meci, să creăm un nucleu și l-am creat după vreo 4-5 ani, în care... În perioada de transferuri iarnă-vară venea poate să transfera un jucător, maxim 2. Dar noi în rest rămâneam aceiași. Mai venea un Tereu, mai venea un Nelton, mai venea un Stelian Stancu de la Sport, dar în rest aceiași, același 11. Deja copiii, marea majoritate a tinerilor, știau același 11 care intra în teren tip, de bază. Și de-aia am ajuns la maturitatea aia care am avut-o. În schimb, în ziua de azi, la fiecare fereastră de transferuri pleacă 7-8 jucători, vin iar 7, e foarte greu să fac o echipă, foarte greu. Fac o echipă competitivă. Ei sunt foarte buni jucătorii din ziua de azi, foarte buni. Foarte talentați, Florinel Coman, Tănase, Man, Moruțan, foarte talentați. E foarte greu să ajungi la nivelul de maturitate când joci cu Brașovia, o echipă mai, nu știu, nu de foarte mare valoare. E foarte greu să te bați cu echipe gen Legia, gen, nu știu, din campionate mai puțin valoroase, să nu spun, de Anglia, Spania, că nu avem nicio șansă. Da, asta este. Sorin, uite, aș vrea să te întreb, tu ai jucat multe meciuri în competițiile europene, chiar și în Champions League, și aș vrea să te întreb cum e atmosfera din teren când știi că joci un meci atât de important, cu echipă mare în față, și ai un stadion plin care te susține. Cum e sentimentul acela pentru fotbalist? Este ceva unic. După eu am pus așa ordinea, echipa națională, imnul echipei naționale care este cel mai important și atunci când îl auzi, nu știu, practic ți se furnică pielea pe tine, iar a doua cea mai importantă competiție și inul acela de Champions League iarăși este ceva unic, da? Să-l auzi, chiar dacă
atunci când am jucat în Champions League, aveam experiență mare de Europa, pentru că ajunsesem în semifinale de Europa League, aveam multe meciuri. Champions League a fost ceva unic. Imnul ăla de Champions League, când îl auzi, este ceva extraordinar, extraordinar. Mai ales pentru mine, am fost și capitan de echipă la cele 5 meciuri, pentru că, sau 4, că la ultimele două a revenit Mirel, el fiind accidentat la cele 4 meciuri în care eu am fost capitan pe Bernabeu, dubla cu Real Madrid, dubla cu Dinamo Kiev, am fost capitan și la Lyon și-a revenit el. Ceva unic pentru orice fotbalist. Unic. Practic, eu cred că dacă te apuci de fotbal, toți jucătorii asta visează să ajungă la nivelul acela de Champions League. Bineînțeles, eu am pe băiatul meu care îl antrenez și sper să ajungă să mă depășească și îi spun că eu am jucat doar Champions League și am jucat în campionate mici. Lui îi spun să joace mult în campionate mult mai puternice și nu doar 6 meciuri cât am jucat eu în grupe de Champions League. Adică eu spun... avem un exemplu la chiar fostul tău cu Pierre, la Petre Marin. Asta, da. Mereu îi dau exemplu pe Răzvan. Mereu îi dau exemplu. Ok, dacă te antrenezi să ajungi mult mai mare decât mine. Pentru asta te antrenezi. Da? Dacă te antrenezi să ajungi în România, este foarte greu să joci în România. Da. Sorin, în cheiere, aș vrea să te mai întreb un singur lucru. Spune-mi, te rog, cum ți se pare numirea lui Rădoi la Naționala Mare? Crezi că este momentul potrivit pentru el să preia Naționala în momentul acesta? Da, eu cred că oricare dintre noi nu ar fi refuzat o asemenea ofertă, chiar dacă el era într-o poziție extraordinară la Naționala de Tineret, calificat la Jocurile Olimpice și venind după o performanță extraordinară la campionatul european. Da, trebuie să încerce și această experiență. Practic are două meciuri, Islanda-Bulgaria, dacă îi va ieși, va fi eroul nostru național. Dacă nu, practic, nu văd ce antrenor ar fi putut să scoată și să scoată în acest moment echipa națională din criza în care suntem. Pentru că este o criză și de jucători, să știți. Nu mai este area de selecție, așa cum era odată. Nu mai este... Jucătorii noștri nu mai joacă în campionatele puternice, așa cum jucau odată. Practic, sunt câțiva jucători, dar nu joacă tot timpul și este foarte greu să creezi un prim 11. Practic, la ultima mea întâlnire cu el, că înainte de să vină această coronavirus, mereu la un tenis de picior și îi spuneam ce greu mi-e să aleg eu personal, ce greu mi-e să aleg doi fundași centrali pentru meciul cu Islanda. Mă gândesc la tine, Mirel, ție cum ți-o vii? Și era de acord și el cu mine, pentru că este foarte greu să alegem în acest moment să facem un 11 foarte, foarte bun. Da, foarte clar. Bun, noi, Sorin, îți mulțumim foarte, foarte mult pentru acest interviu. Să știi că pentru noi înseamnă foarte mult din două aspecte. În primul rând că stăm de vorbă cu un fotbalist cu atât de mari performanțe în Liga 1 și nu numai. Și în al doilea rând că amândoi pe vremea aceea vă urmăream de la televizor și trăiam acele momente cu sufletul la gură, să știi? Da, da. Dacă pot să vă mai ajut cu ceva, cu drag. Mulțumim foarte mult!